face o surpriză plăcută în fiecare zi? Hochland, bineînțeles! Din cel mai bun lapte și numai cu ingrediente naturale, triunghiurile de brânză Hochland sunt mereu pe gustul tău, fie că le mănânci pe pâine sau pur și simplu. Cu Hochland nu regreți decât că ai doar 10 degete. Hochland, ispita gustului. Cine-ți face o surpriză plăcută în fiecare zi? Hochland, bineînțeles! Din cel mai bun lapte și numai cu ingrediente naturale, triunghiurile de brânză Hochland sunt mereu pe gustul tău, fie că le mănânci pe pâine sau pur și simplu. Cu Hochland nu regreți decât că ai doar 10 degete. Hochland, ispita gustului.